început să cer prea multe, dar încep să am filme negre cu îngeri cu arii frânte. Doamne, nu mă lăsa să supăr că sunt conștient că dintr-o prostie aș putea cândva să pierd tot ce am simțit. Sentimente atât de faine, Doamne, uită-te în sufletul meu și vezi ce ascund după haine. Te rog, fă-o fericită, că-i darul cel mai divin. M-a făcut să simt iubirea și fericirea din plin. Adu-o, Doamne, lângă mine, să pot să mă văd complet, că nu vreau să apreciez un lucru abia după ce-l pierd. Doamne, nu-i lasă betul altceva, ce inima să bată pentru ea, că pentru ea am să lupt o viață întreagă. Că e frumoasă când greșește și începe să-și cere scuze. Sinceritatea din inimă pot să-i o citesc pe buze. Astăzi desuri pentru tine, scrise în 2 de noapte. Am o rugăminte, Doamne, tu mă să fiu aproape și să trecem împreună peste orice încercare. Doamne, am tu mie viața și oferă împăcare sufletească, că merită atât de multă și mă rog din suflet, Doamne, rugăciunea să-ți ajungă. Lasă-mă să o îngrijesc și să spun că o iubesc și mai lasă-mă încă o viață lângă ea ca să trăiești ceea ce te rog pe tine. Tu, iubita mea cea dragă, fă-mă să-ți văd zâmbetul și să-ți văd corpul cum aleargă către mine în ziua în care ne vom întâlni și să spun că te iubesc din adâncul inimii. Nu fac versuri speciale pentru fiecare fată, le fac numai pentru tine, că te simt cea mai specială. Doamne, dă-mi mie doar lacrimea să nu versez un strop, că dacă pățești de ea ceva să dau din mine tot. Și-am să merg până la final, și-am să joc ultima carte și de Doamne fericire, că le merită pe toate, indiferent de ce va fi. Am să fiu acolo cu tine, nu credeam că mai există pentru mine fericire. Mi-ai adus-o în viața mea și mă face ca să scriu versuri faine despre tine. Și vreau să știi că știu că mă iubești și tu mult, mi-am dat seama într-un final. Pentru fericirea ta am să lupt ca un soldat, iartă-mă că am greșit, se semnează altă suflet. Dacă urle tu închidă, Doamne, cel mai tare urle și ferește-o pe ea de rău, că prefer să lăsuri tot. Scoate inima din piept și pune eu ei în loc, ca să simtă și ea cât de tare poate să bată inima mea pentru tine, că tu ești cea mai specială. Ai spart banca fericirii și mi-ai dăruit-o mie și are un gust atât de dulce, nici nu știam cum se simte. Lasă baby să-ți dea filme, că noi avem propriul film, că noi suntem personaje, regizor și scenarist.